Micul prinț de Antoine de Saint-Exupéry, capitolul al 26-lea. În preajma acelei fântâni se aflau ruinele unui vechi zid de piatră. A doua zi spre seară, pe când mă înapoiam de la treburile mele, l-am zărit încă de departe pe micul meu prinț, șezând acolo, sus, cu picioarele atârnând în gol. Și l-am auzit vorbind. "Cum adică nu ți-aduce aminte?" zicea el. "Nu e chiar aici?" Fără îndoială i-a răspuns un glas de undeva, căci el din nou s-a împotrivit. "Ba da, ba da, ziua e aceasta, dar locul nu e aici." Am mers mai departe spre zid. Încă nu vedeam, nici n-auzeam pe nimeni. Cu toate acestea, micul prinț vorbi din nou. "Bineînțeles, ai să vezi unde încep urmele mele pe nisip. N-ai decât să mă aștepți acolo. Am să vin la noapte." Mă aflam la 20 de metri depărtare de zid și încă nu vedeam nimic. Micul prinț mai spuse după o tăcere. "Ai venit bun? Ești sigur că n-ai să mă faci să sufăr multă vreme?" M-am oprit cu inima strânsă, dar tot nu pricepeam nimic. "Acum du-te," zise el, "vreau să cobor." M-am uitat atunci în jos. Vedeam acolo, înălțat spre micul prinț, un șarpe boa, din aceia galbeni, care te răpun în 30 de secunde. Căutându-mă prin buzunar ca să-mi scot revolverul, am început să alerg, însă șarpele, la zgomotul pe care îl făceam, se lăsă ușor la vale, pe nisip, scurgându-se ca o fântână țâșnitoare care moare și, fără să se grăbească, se furișă printre pietre cu un foșnet mărunt și metalic. Am ajuns la zid, abia în clipa când să-l prind în brațe pe prostuțul meu de prinț, care se făcuse alb ca zăpada. "Ce nespătie mai e și asta? Acum am stai de vorbă și cu șerpii?" I-am desfăcut nelipsitul fular de aur. L-am udat cu apă pe la tâmple și i-am dat să bea. Și nu mă mai încumetam să-i pun nicio întrebare. El, privindu-mă cu ochi pătrunzători, își petrecu brațele pe după gâtul meu. Simțeam cum îi bate inima, asemenea unei păsări care moare când ai împușcat-o. Îmi vorbi. "Mă bucur că ai descoperit ce-i trebuia mașinii tale. Vei putea să te întorci acasă." "De unde știi?" Voisem tocmai să-l înștiințez că, în ciuda tuturor așteptărilor, izbutisem să-mi repar avionul. Nu-mi dădu niciun răspuns la întrebare, ci adăugă: "Azi mă întorc și eu acasă." Pe urmă, gânditor: "E mult mai departe, e mult mai greu." Îmi dădeam seama că se va întâmpla ceva cu totul neobișnuit. Îl strângeam în brațe ca pe un copilaș și îmi părea cu toate astea că lunecă în jos, ca într-o genune, și nu puteam să fac nimic ca să-l opresc. Avea o privire adâncă, pierdută în depărtări. "Am cu mine oaia și lada pentru oaie și botnița." Și surâse cu tristețe. Am așteptat așa un timp îndelungat. Simțeam cum se înviora încetul cu încetul. "Ți-a fost frică, puișor?" Firește că-i fusese frică, dar a râs încetişor. "Diseară o să-mi fie și mai frică."
Din nou mi-a dat fior de gheață simțământul că avea să se întâmple ceva de neînlăturat. Și am înțeles atunci că niciodată n-aș putea să mă împac cu gândul că n-am să-l mai aud râzând. Pentru mine, râsul lui era ca o fântână în pustiu. Puișor, mai vreau să te aud râzând. Dar el mi-a spus, la noapte e un an. Steaua mea se va afla atunci chiar deasupra locului unde am căzut anul trecut. Nu-i așa, puișor, că nu-i decât un vis urât povestea ta cu șarpele și cu întâlnirea și cu steaua? El însă n-a răspuns la întrebare, ci mi-a spus, lucrul cel mai prețios rămâne nevăzut. Desigur, la fel și cu floarea. Dacă te-ai îndrăgostit de o floare care se găsește pe o stea, ție drag noaptea să te uiți pe cer. Toate stelele sunt înflorite. Desigur, la fel e și cu apa. Apa din care mi-ai dat tu să beau era asemenea unei melodii, datorită scripetelui și funiei. Ți-aduce aminte? Era bună. Desigur. Te vei uita la stele noaptea. Steaua mea e prea micuță ca să-ți arăt unde se află. E mai bine așa. Pentru tine, oricare dintre stele va fi steaua mea. Așa încât te vei uita cu drag la toate stelele. Toate vor fi prietene cu tine. Și apoi aș vrea să-ți fac un dar. Din nou a râs. Ah, puișor! Îmi place când aud râsul ăsta. Chiar el va fi și darul meu. Va fi așa cum e apa. Ce vrei să spui? Stelele nu sunt la fel pentru toți oamenii. Pentru unii, cei care călătoresc, stelele sunt călăuze. Pentru alții, sunt numai niște luminițe. Savanții văd în ele doar probleme. Pentru businessmanul meu erau bucăți de aur, însă toate stelele acestea nu au grai. Numai pentru tine stelele vor fi ca pentru nimeni altul. Ce vrei să spui? Noaptea, când te vei uita pe cer, fiindcă eu voi locui pe una dintre ele, fiindcă pe una dintre ele eu voi râde, atunci va fi pentru tine ca și când ar râde toate stelele. Tu singur vei avea, tu singur, stele care știu să râdă. Și a râs din nou. Iar după ce îți va fi trecut durerea, durerea întotdeauna trece. Vei fi fericit că m-ai cunoscut. Vom fi de-a pururi prieteni. Îți va fi dor să râdem împreună. Și vei deschide uneori fereastra, așa, numai de drag. Iar prietenii tăi se vor mira, văzându-te că râzi de câte ori te uiți pe cer. Atunci tu le vei spune, da, întotdeauna stelele mă fac să râd. Iar ei te vor crede nebun. Va însemna că ți-am jucat un renghi grozav. Și-a râs din nou. Va fi întocmai ca și când, în loc de stele, ți-aș fi dăruit o sumedenie de clopoței ce știu să râdă. Și-a râs din nou. Pe urmă, iarăși a devenit serios. La noapte, știi să nu mai vii. N-am să mă despar de tine. Ți se va părea că sufăr. Voi părea întrucâtva că mor. Așa se întâmplă. Nu veni să vezi. Nu merită. N-am să mă despart de tine. Dar el era cuprins de îngrijorare. Dacă îți spun aceste lucruri, e din pricina șarpelui. Nu e bine să te muște.
Șerpii sunt niște lighioane răutăcioase, niște lighioane care pot să te muște numai din plăcere. N-am să mă despart de tine. Însă ceva îl liniști. E drept că pentru a doua mușcătură nu mai au venin. În noaptea aceea nu l-am văzut când a plecat. A fugit pe nesimțite. Când am izbutit să-i dau de urmă, mergea întins, cu pas grăbit. Nu mi-a spus decât: "A, ești aici?" Și m-a luat de mână. Apoi din nou s-a tulburat. "Rău ai făcut, te va îndurera, îți va părea că am murit, dar nu va fi adevărat." Eu nu spuneam nimic. "Înțelegi, e prea departe. Nu pot să car cu mine trupul acesta. E prea greu." Eu nu spuneam nimic. "Va fi însă ca un înveliș vechi și părăsit. Un înveliș vechi nu e ceva trist." Eu nu spuneam nimic. Lui cam pieri curajul. Totuși, se mai osteni să-mi spună: "Știi, va fi plăcut. Și eu voi privi la stele. Toate stelele vor fi niște fântâni cu câte un scripet rucinit. Toate stelele îmi vor da să beau." Eu nu spuneam nimic. "Va fi atât de frumos. Tu vei avea 500 de milioane de clopoței, eu voi avea în schimb 500 de milioane de fântâni." Și a tăcut și el, deoarece plângea. Am ajuns. "Lasă-mă să fac un pas, numai eu singur." Și s-a așezat, deoarece i se făcuse frică. A mai rostit: "Știi, floarea mea, eu sunt răspunzător de ea. Și atât de plăpândă, și atât de neștiutoare. Nu are decât 4 spini, o nimica toată, ca să se apere de lume." M-am așezat și eu, căci nu mă mai țineau picioarele. A zis: "Iată, asta-i tot." A mai șovăit puțin, apoi s-a ridicat. A făcut un pas. Eu n-am putut să mă clintesc din loc. Pe urmă, n-a mai fost decât o fulgerare galbenă pe lângă glezna lui. A rămas o clipă nemișcat, n-a țipat. S-a prăbușit încet, precum se prăbușește un copac. Și niciun zgomot nu s-a auzit din pricina nisipului. S-a prăbușit încet, precum se prăbușește un copac.